Salutare tuturor și bine v-am găsit, dragii mei! Am intrat deja în a doua decadă a lunii octombrie și acum vreau să înmulțesc busuiocul pe care îl am aici în seră. Deja am transplantat câteva să înmulțesc prin metoda cea mai simplă și anume din vârfuri rupte și puse la înrădăcinat în pământ direct. Dar bineînțeles mai este și o altă metodă, aceea de a înmulți busuiocul prin butași puși la înrădăcinat în apă. Putem să rupem sau să tăiem. Important este să rupem sub nod, în acest fel. Nodul fiind locul de unde cresc frunzele. Acesta este un nod. Și este important să, dacă e să rupem și să nu tăiem, să rupem exact aici, pentru că de aici vor porni rădăcinile. De asemenea, este important să rupem atât lăstarii noi formați, cât și frunzele mari. Așadar, voi rupe, bineînțeles că nu le voi arunca, le voi pune la uscat și le voi folosi în timpul iernii. De asemenea, rupem și frunzele astea mari și lăstarii noi și astea din vârf, cele mai mari, inclusiv frunza asta care văd că este mâncată, atacată de ceva dăunători. O voi rupe și pe ea și voi rămâne doar cu 1, 2, 3 frunze mai măricele și restul noi lăstari care au pornit în creștere, după cum putem observa. Acesta este un butaș pe care îl voi pune la înrădăcinat în apă și pentru a avea un succes mai mare voi tăia aici. Asta nu înseamnă că nu se prinde, dar e mai bine totuși să tăiem în acest fel pe o diagonală, ca să zic așa, ca rădăcinile să pornească de aici. E foarte simplu. Această metodă o folosesc de foarte mult timp, cu succes. După cum am spus, punem la înrădăcinat în apă sau, dacă nu, punem direct în pământ. În apă, cam în 2 săptămâni încep să apară primele rădăcini și după aceea vom planta răsadurile cu rădăcini în pământ, bineînțeles, într-un ghiveș cu pământ. Avem grijă să schimbăm apa, să o împrăspătăm, adică să aruncăm și să punem alta nouă, pentru că trebuie oxigenată. Dacă vom lăsa doar apa așa timp de 2-3 săptămâni, există riscul să se clocească și să nu obținem rezultatul dorit. Aici, după cum putem observa, am pus cam multă apă. Nu trebuie să fie atât de mult. Chiar mai puțin. Și, bineînțeles, când scade, avem grijă să o umplem din nou, cam până la primul nod. Este suficient. Iar acum, cea de-a doua metodă pe care o voi folosi este plantarea răsadurilor, plantarea butașilor direct în ghiveci, în pământ. Se vor prinde mare parte din ei. Singura condiție este să avem grijă să udăm ca să nu rămână substratul uscat, deci să udăm nici prea mult, dar nici prea puțin. După cum putem observa, aici avem o gaură cam mare și o să vă arăt cum rezolv eu problema asta, pentru că la ghivecele astea mi se pare că am exagerat de mare gaura. Și aici am nisip cu niște pietre. În acest fel. Bun, este suficient pentru a cerne nisipul cu pietre. Eu folosesc o lădiță normală și o
o plasă pusă peste ca să se cearnă mai finuț. În acest fel separ nisipul de pietriș frumos. Este suficient. Și amestec. Este foarte bun acest substrat de compost cu nisip. Nu doar pentru punerea la înrădăcinat, dar și pentru resaduri, când semănăm. Amestec bine. Și acum încerc să pun în ghiveci. Da, am pierdut pietricica, nicio problemă. Mai pun în fum și am rezolvat problema asta. Așa. Bun. Acum o să udăm un pic substratul. Iar acum vom face buta și vom rupe vârfurile și oricum aici am de gând să tund cam tot și pe urmă să formez buta și la mărimea necesară. Și vom tăia exact sub nod și începem să facem butașii, mai mici, mai mari, nu contează. După cum spuneam, rupem frunzele de jos, rupem următoarele, aici în vârf rupem ce e mai mare și lăsăm lăstarii micuți să crească și apoi pur și simplu înfigem aici în pământul umed și la asta putem să renunțăm și la asta putem să renunțăm. Aici tăiem sub nod pe diagonală și facem aceeași treabă. Îndepărtăm frunzele, îndepărtăm lăstarii de jos care au crescut. Lăsăm 3-4 frunze în vârf. Lăsăm lăstarii aceștia micuți și înfigem în pământ. Din lăstarul ăsta eu pot să fac 2 utași. Aici nu am niciun nod, așadar va trebui să tai de aici. Și aici. Îndepărtez tot. Aici am 2 lăstari măricei.
și o să las doar 2 în vârf, pentru că am nevoie ca energia să se concentreze asupra creșterii rădăcinilor, nu a lăstarilor, așadar va trebui să îndepărtez cei 2 lăstari care au crescut, plus frunzele mari. Voi lăsa unul aici și unul aici, e suficient. Cam așa. Păi, dragilor, eu voi continua să fac acest lucru. Bineînțeles că nu o să filmez toată operația. Dacă nu ați făcut-o până acum, eu vă recomand să o faceți pentru că este foarte simplu de înmulțit busuiocul și, bineînțeles, e bun și uscat, dar parcă e mai bun proaspăt să-l avem și în casă pe timp de iarnă. Eu vă mulțumesc mult pentru atenție și vă mai aștept cu drag și la următoarele videoclipuri. Până atunci, eu vă doresc multă sănătate, spor la treabă să aveți. La revedere!